Ehi, tanta lume, ci faccio? Anzi, vi faccio un tutorial cu Sony Vegas. M'ho rugato uno, come si face Access Effect della Hold the Call. Campai, c'è parco. Arsta. Che sti arsta? Vedi? Vine direct așa, pac, e foarte fain, îmi place foarte mult. Așa, ce tare, și eu băgat și un overlay. The best of the world. Așa, să începem. Până fac eu aici, până tai eu astea, vă spun o chestie. Bine, gata, am cătat. Bun, acum ne ducem mai jos și găsim New Blue Wiggle. Dăm pe vertical bars, punem aici. Animate, dăm pe ăsta primul strange corp, ceva de genul ăsta, ha? Lasă ăsta așa, hai de necum e. Aha, deci vin direct și așa, ceva de genul ăsta. Așa și aici va fi așa, ăsta așa. Și ceva de genul ăsta. Bine, e mult mai repede. Vedeți că e mult mai repede. Vedeți? Și am mai pus un overlay care e ăsta. Deci, best of them. Uite, overlays l-am pregătit că până îl căutam eu. Și era partea asta. Așa. Mie trebuie să fie mai repede. Uite, ceva de genul ăsta atunci. Na, hai să fac așa. Uite, ca să fie mai șmecher. Nu va fi așa mult. Deci va fi ceva de genul. Dun, dun. Opa, am greșit. Aici dăm click dreapta, switchers, mind transpecrație și aici dăm pe doge. Așa. Și va fi ceva de genul ăsta. Tân, tân. Și normal că aici e continuarea de la ăsta. Pac. Să fie mai șmecher. Uite așa, să nu faceți după mine. Dacă n-au fost nimic. Da, și aici să fie ăsta la resetul non. Resetul non. Ăla-i băi, fratele meleu. Tătă, vreți? Tân-tân. Și după să poți să pui fade in. Dacă vreți să pui mai mult, nu. Uite așa, ca să vă... Să fiți mai șmecheri. Și ăsta nu, așa... Îl copiem iară și îl punem aici. Așa. Și asta va fi aici atunci. Va fi ceva de genul ăsta atunci. Pum pum pum, vezi? Pum pum. Pum pum. Pum pum. Ceva de genul ăsta. Vedeți? N-au poate mai pus și da, cred că mă pus și un Earthquake sau Active Camera și Dirt Road. Hai să ne cum arată. Nu, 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 e nașpa rău. E nașpa cu Active Camera. Atunci Earthquake, ma, că punem Earthquake, să fie mai interesantă. Asta pun la toate videoclipurile mele. Da, uite-te, vezi ce fain arată. Bun, perfect. Acum să vă spun chestia. Unul mi-a spus, acum nu știu cât timp, da, de fapt ieri mi-a spus. De ce fac tutorialele astea chiar la tăți, cum se fac efectele astea mișto? Asta a fost un... Așa, a fost un tutorial ăsta cu Warp Effect. Care mi-a spus, bă, dar de ce invest pe ăștia așa și bla bla bla. Bă, fraților, asta, de asta fac. Adică...
Eu fac tutoriale încât să vă învăț pe voi efecte rare care nimeni nu o să vă învețe poate niciodată sau poate dacă veți pile cum are faker ăla. Nu mi-am. Da, efectul ăsta mi-a arătat Wolfo, deci mii de mulțumiri, oricum nu-mi pas mii de efectul ăsta că nu prea îmi place de el. Dar Wolfo mi-a spus, știam de Wiggle ăsta, dar nu știu ce Dumnezeu mai pus, că nu știu ce overlay și mi-a dat rahatul ăsta de overlay. Deci n-aș pe overlay-ul ăsta. Oricum îl aveți și la în giveaway, deci eu sunt cam nebun, așa de felul meu și nu mai știu ce am eu prin calculatorul meu. Bun, ne vedem data viitoare. Mulțumesc că m-ați urmărit și de data aceasta și nu uitați să dați un like, comment, subscribe și un share. Dacă doriți un alt efect, dați un PM sau intrați pe forumul meu și faceți o cerere cu ce efect doriți. Ne auzim data viitoare și Kimi Pum!